copii. Să rămână... Cam mulți absenți văd astăzi. Nu-mi prea place. O veste bună că am adus notele la test, cu tot cu teste. Mă așteptam la mai bine. Dar întâi de asta hai să facem o prezență. Mircea. Prezent. Ioana. Prezentă. Mioana. Prezentă. Vasile. Absent. Ion. Absent. Bun. Absent atunci. Ce ați avut de pregătit pentru asta, copii? Să rămână! Să rămână! Ia, ați mai intrat faci? în clasă? Da, normal. Ușa, nu aveți ușa la casă? Sunteți... Închide-mă ușa, mă, dar sunt aia. Închideți ușa, vă rog frumos. Hai, că mă gândim așa, așa de... Dar așa stai cam nesimțit, nu ți se pare? Ce-mi plac topurile dumneavoastră! Ești cam nesimțit, Ion. Te rog frumos să stai cu mine. Stăm, doamnă, denți. Bun. Acum cu testele. Ce doar? Nu știu, mă știu. Mioara. Copiat de la mine. 7. Dacă la mine, a copiat de la mine. El a copiat de la mine. Nu, el a copiat de la mine. Taci. Nu, mă, bine, a copiat de la mine. Mircea. Eu. 10. Bravo. Tot copiat de la mine, a copiat corect. Stai, mă așteaptă. Nu ți-a zis nota. Ion. Ai 2. Bă, ce-ai făcut, bobițe? Felicitări. Cum așa? Cel mai deștept copil din clasă. Vai. Da, eu? Tu nu te mai mira. Da, de ce? Pentru că ai 1,50. Poftim nota. Doamne! Mai de să... Cum, mă? Ioana. Nu sunt egal cu 10, nu Am bani. Nu fiți nesimțit și stați jos acum. Nu fii nesimțit. Ia loc în bancă. Pătărați. Nu se poate așa ceva. O să mă țin minte. Ioana. Hai la 9. Bravo. Cum am făcut asta? Da, mă rog așa ceva. Da, Așa, astăzi o să vorbim despre relații. Ce credeți voi că este relația? La general. Ioana. Ce e relația? Două sau de persoane. Da. Bă. Ion, te rog frumos să lași telefonul. Lasă-mă telefonul, mai bine. Nu mai stați pe telefoane în oră. Vă rog frumos să le aduceți la catedră. Nu se poate. Nu se poate. L-am uitat acasă. Nu fiți nesimțiți și aduceți telefoanele la catedră. Oprește-ți telefonul. Alo? Uite, mă, nici atât de telefon și asta de el. Cum se dea afară? Voi nu fiți nesimțiți. Nu se poate așa ceva. Lasă telefonul acum. Bătăranilor, nici la telefon nu mai are voie omul să vorbească. Dar noi avem voie. Atât de nesimțiți sunteți. Noi avem voie. Nu aveți voie. De ce? Pentru că eu sunt profesoară. M-am să ajung. Și eu sunt elev. Alo? Mă, iar mă, cum se poate? Da, nu-mi place. Bine, bine, papa. Uite-mă. De ce ești nesimțit, Ion? De ce rezi din ora mea? Nu ți pa la mine, eu la mea. Și dacă ești elev, ce? N-am voie să țin la tine sau cum adică? De ce ești așa de bătăran? Ioane, nu-i din noi aici, hai să plecăm. Nu-i pola, doamne. Nici o ușă nu sunteți în stare să ne sunteți nesimțiților! Bun, am rămas doar noi. Acum o să Ia-le. vedem. N-am nevoie de el. Hai, nevoie. Chiar atât de nesimțiți sunteți? Nu mă așteptam la așa ceva. Să nu vă mai văd! Bun. Dar cum ar trebui să fie băieți? Și cam asta a fost acum. Bună ziua, copii! Bună ziua! Bună ziua! Că nu înțelegeți dimineața aceasta. Facem prezența? Da. Bun. Mioara? Prezentă. Să rămână. Vasile? Ne scuzați, întârziere. Bună ziua! Luați loc, vă rog. Mulțumim.
Ion, Prezent. te rog frumos pe un nume. Bine. Mulțumesc. Plăcere, doamna. Mircea, Prezent. Ioana, bine. Acum că toți sunteți prezenți, am adus notele la test. Și testele. Frumoase note. Ce pot să spun? 5. Ioana, 9. Solicitări. Vasile, ce mă poate cu tine, băiatul? Am luat 10. Da. 1,50. Sper ca data viitoare să fim mult mai bine. E 10 fără 0, tot ai. Sper ca data viitoare să le rezolv. Ei, Oricum, o să facem noi ceva și poate să trec măcarul 5, să treci 4, și măcar anul ăsta. Mă scuzați. Hai că am rămas de mult. Mi-a spus, doamna. Ioan, notă frumoasă și tu. 2. Hai, dar citește cu tine, nu ca mine. Da. Poate rezolvăm și la tine cumva. 1,10, doamna. Cu 10 mă îndoiesc că o să putem, dar poate reușim cu un 5. Încercăm. Data viitoare să vă pregătiți că vă ascult și nu vă trec aceste note, da? Mulțumim, doamna. Mircea, felicitări la 10. Ia merge aici cam niște. De ce sunteți un pic cam nesimțiți? Ne scuzați, doamna. Nu știu, vă rog frumos, un pic de respect față de acest coleg care chiar a învățat față de voi. Bravo, e copiat. Am văzut eu. Eu nu cred că a copiat. Mă scuzați. Bine, doamna, ne scuzați. O să mai repete. Bun, deschideți caietele, că astăzi o să predăm. Doamna, n-am fix. Nici eu. De ce vă uitați mereu toate acasă? Cine mă are fix? Eu. Mulțumesc. Da. Și acum, capitlu. Relație. Care este? Poftim? Nimic, mă scuzați. Te rog frumos să repeți. Mă scuzați, am uitat ce vreau să zic. Am întrebat dacă aveți relații. Da. Aici nu suntem să vorbim despre mine, da? Când ieși în gașpar putem vorbi? Nici atunci. Mă scuzați. Ne scuzați. Bun. Ce credeți voi că este o relație? La general. Nu mă refer doar la iubire sau la prieteni. Oana? Noi avem o relație. E de prietenie. Siguri? Da. Este o relație. Păi să zic că... Să-i spunem ce facem noi doi? Adică relații? Dacă insiști... Chiulim în grup, copiem în grup. Acum facem totul, nu trebuie. A, deci și notele tot la grup. Da. Păi dacă- Bine, atunci o să vă, cred că o să vă pun 10 la amândoi. Da, mulțumim, 20 înseamnă. 10 cu 10, 20. Nu e adevărat. Oh, Pe cum? E puțin 10, pe dacă nu ați spus voi că sunteți la grup. Dar nu se poate. Ba, chiar se poate, nu știu cum să vă spun. Vă rog frumos să nu mai vorbiți în ora mea. Suntem de acord. Oricum, ora viitoare sunteți am ascultați. semnat petiția de acord. Da. Ora viitoare sunteți ascultați. Bine. Din ce? Din lecția pe care cred că nici măcar n-ați scris-o. Asta e relație? O aveți postată pe clasă. Vă rog frumos să o copiați. Poate telefon. Când ajungeți acasă, nu acum.